Bine ne regăsim la numerograma zilei 3 august 2025. Energia zilei, vibrația interioară este 3, iar mesajul acestei cifre ar suna cam așa. Hrănește-te cu iubire, ai fost copil, ai fost rană, ai fost lumină. Acum ești creator. Destinul zilei este 2 din 2 și 0, din 20. Ascultă ce nu se spune. Tăcerea din inima ta. Acolo găsești răspunsuri mult mai clare decât vocile lumii. Iar 20 îndrăznește să te ierți. Întoarce-te la tine, fără rușine, fără vinovăție și renaște din propria chemare. Umbra zilei sau soluția zilei este 5 din 1 și 4. Întreabă-te ce valori alegi să păstrezi, ce tradiții te definesc și ce convingeri poți binecuvânta și elibera. Nu te grăbi, amestecă trecutul cu prezentul ca pe două ape sfinte din care să curgă echilibru. Energia lunii 8 ne aduce un mesaj că adevărata forță e în blândețe. Îmblânzește bestia din tine cu iubirea ta, nu cu biciul gândurilor. Iar energia anului 9 te ghidează. Ai mers suficient în afară. Aprinde lampa înăuntrul tău. Acolo este cheia. Și ca o întrebare pentru introspecție astăzi, ce parte din mine, din tine, are nevoie de îmbrățișare, nu de judecată? Cifrele zilei de azi aduc o energie a renașterii, din iubire, a vindecării prin adevăr, a alchimiei interioare și a curajului de a merge mai departe. O zi a îmbrățișării trecutului cu iertare, a alchimiei între inima copilului și înțelepciunea adultului, a unei decizii interioare de a păși mai blând și mai curat în noul început. Am extras și un card din cardurile motivaționale Universul îți răspunde, create de mine și prietena mea Adina, care spune așa: ești unic, ai un loc al tău pe care nimeni nu-l poate ocupa. Este ceva ce doar tu poți face și nimeni altcineva. De asemenea, vă invit să achiziționați și cărțile Mesajele prin poezie, Trăiri nevăzute. Și acum, haideți să ascultăm versurile acestei zile. Ce ți-ar place să revezi din a ta copilărie? Să nu-mi spui că n-ai momente de tristețe, bucurie. Cum te simți reamintindu-ți toate câte ai petrecut? Astăzi, cum ai vrea să fie? La fel sau un nou început? Mama, tata și cu tine, toți formați o trinitate. Nimeni nu poate să schimbe ce Dumnezeu a pus deoparte. Bucuria de a trăi face parte din Eu sunt. Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, nimic și totul din cuvânt. Când te întorci în inimi vechi, acolo unde ai fost copil, îți simți din nou suflarea pură, crescută în taină și umil. Puterea ta interioară ți-a dat iubire, ți-a dat rod.
din jocul vieții înțelepciune, din jocul morții un nou cod. Judecata vine blândă cu trâmbița de foc divin și-ți spune, tu nu ai vină, doar ai uitat că ești deplin. Ceva din tine te cuprinde, te îmbracă în alb de infinit și ți amintește de tăcerea în care cerul a vorbit. Alegeți drumul cu iubire și nu cu pasul judecății, căci sufletul nu se măsoară în greșeli, ci în frumusețea vieții. Renaște blând din amintire, dar scrie azi un nou cuvânt. Ești tot ce ai fost și ce vei fi, copil, lumină, legământ. Să ai o zi în care trecutul te binecuvintează, iar prezentul îți devine acasă.